Ce zici tu? Filma atent cum cere. Nu. Nu. Nu mai am tu. Nu mai am. Ni, uite tu, fetița. Gata? Ce zici? Când o stric fetița de nu vine, o venit într-o zi din fundul grădinii, de pe când au ajuns nu mai putut mânca. Bine. Hai. Hai aici tu. Hai. Hai tu. Chiar de aici. Hai tu. Haideți voi de aici, mă. Hai. Și la ăștia la alții. Nu mai fie. Da, să o vezi, măiță, cât îi.